Salutare! Bun găsit! Eu sunt Cezar, sunteți pe canalul Iubesc să călătoresc. Bine ați venit la Mănăstirea Comana. Haideți să vedem cum arată. Dragii mei, iată Mănăstirea Comana. Ctitoria lui Vlad Țepeș. Ridicată aici, în forma ei inițială, sigur de atunci s-a mai modificat un pic, chiar de oștenii armatei lui Țepeș. Vlad Țepeș. 1476. 1448-1476. Salutăm și fețele bisericești. Doamne ajută! Mulțumim pentru ospitalitate și pentru primire. Curtea mănăstirii, the crew, echipa. Gabi lasă telefonul. Sorin pregătește legatul bicicletelor și camera. Legăm bicicletele aici, după care pornim pe urmele spiritualității. Pisica, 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 pisica. Ce faci, mâța? Să pășim în interior. O liniște epocală în interiorul bisericii mănăstirii. Îmi aud propriul ecou. Curtea e plină de flori, trandafiri. Și asta știu de când eram copil de la țară, este toaca. Și, dragilor, să începem datarea istorică a călătoriei noastre. 555 de ani de la prima atestare documentară, din 1461. Există noțiunea de Mănăstirea Comana. Să aflăm și geneza Mănăstirii Comana. Situată în comuna Comana din județul Giurgiu, mănăstirea a fost ctitorită de Vlad Țepeș în anul 1461, ca o mănăstire cetate, atenție, care însă s-a ruinat până la finele secolului al XVI-lea. Locul pe care a fost înălțată mănăstirea era odinioară o insulă în mijlocul mlaștinilor, iar accesul se făcea pe o poartă aflată în nordul incintei. Iată și poarta autentică în zid. Zidurile, atenție, s-au păstrat de atunci. Această poartă se închidea, se zăvora atunci când exista pericolul de năvală turcească. Iată cât de groase erau zidurile. 70-80 de centimetri. Să vedem și câteva instrumente dedicate lucrului pământului, autentice,
au undeva la 100 de ani. Fac parte dintr-un mic muzeu aflat în curtea mănăstirii. Iar acesta este un teasc. Cei care ați stat pe la țară știți că un teasc este folosit pentru a stoarce mustul din struguri. În centrul muzeului este chipul domnitorului în bronz, Vlad Țepeș. Cum nu vii tu, Țepeș, Doamne, ca punând mâna pe ei să-i împarți în două cete, în Smintiți și în Mișei? Ctitor al mănăstirii Comana, 1461. Să luăm câteva cadre și din afară, cu biserica mănăstirii și curtea . Curtea este plină de natură, de flori, de iarbă. Tot în curtea mănăstirii este și mausoleul eroilor. Aici odihnesc ostași căzuți pe aceste locuri în războiul din 1916-1919. Spooky, ha? Sunt reminiscențe ale ostașilor necunoscuți. Au căzut, nimeni nu a știut cine sunt, iar în memoria lor s-a amenajat aici un mormânt comun. Iată și toaca de lemn . Să intrăm în pivnița mănăstirii. Am primit voie de la părintele paroh. Hai, Gabi, să intrăm. Hai să vedem. O ușă de lemn de stejar. Și iată, prieteni, în trecut aici era fortăreață de apărare. Exact, ți-aduce aminte când vezi aceste ziduri de Coloseum. Exact așa a fost pusă cărămida. Iată, dragilor, cum arată The Dungeon. Gabi Caraiman e în fața mea cu lanterna. Luminează calea? Da, la propriu. Acesta este subsolul mănăstirii. Foarte puțin de-a lungul timpului au avut acces aici. Dacă ați fost la Hagia Sophia, la Istanbul, exact așa, vedeți arcadele. Iată arcadele. Ei bine, aceste ctitorii cu cărămidă datează fix de atunci, din 1461. Ce s-a mai modificat? Că mă întreba Gabi, sunt detalii la nivelul bisericii principale. Dar aici, pe sub această arcadă posibil, a trecut Țepeș. Cum să nu-ți să facă pielea de găină. Să vadă lumea
E bine de păstra liniștea în momente de genul ăsta. Haideți să coborâm pe râul Neajlov, acolo unde legenda spune Sinan Pașa și-a pierdut ultimii 2 dinți în lupta lui cu Mihai Viteazul. Să procedem. Niște trepte duc către un ponton de lemn. O salcie vine cât mai aproape de pământ. Și iată, dragii mei, plin de stuf pe laterale avem râul Neajlov. Acum este destul de secat. Râul Neajlov înconjoară cumva biserica prin lateral. O zonă cu foarte multă natură, foarte mult verde. Stuf, salcii, păsări. Vedeți în depărtare 2 rațe au venit să salute vizitatorii. Apa în sine este curată. Paradis natural aici. La urcare citim tot felul de învățăminte pe trepte. Ascultarea, pocăința, bucuria, tăcerea, tămăduirea, slava și tot așa. Pisica, pisica. Ce faci, măța? Pisica, pisica. O pisică ne întâmpină. Pisica, pisica. Asta a fost, dragii mei, vizita noastră la Mănăstirea Comana. O vizită pe bicicletă în care spiritualitatea, sportul și spiritul de echipă s-au întrepătruns. Eu sunt Cezar. Rămâneți în continuare pe canalul Iubesc să călătoresc. Numai bine!